Salutare la un nou videoclip, eu sunt Dazi. Astăzi ne vom juca un joc foarte, foarte interesant. Nu vă zic cum se numește jocul, chiar dacă știu. Bine, nu știu. Adică l-am filmat deja, dar nu știu cum se numește. Nu aruncați de mine. Dar, oricum, bușiți butonul de like și de subscribe. Pentru că așa se face. Și ca să facem partea a doua acestui videoclip, like, subscribe, pap. Ok. Voad așa. Și da, o să vedem despre ce este jocul. M-am uitat pe YouTube să văd ce trebuie să faci. Trebuie să merg după chestiile alea. Ce zice acolo ce trebuie să faci. Deci, cred că e bombă jocul. Fiind atent, stai, că prima dată trebuie să fac aici ceva cu templu. Salut, tentule, ce faci? E. Ok. Aici, deci mereu trebuie să venim aici să salvăm jocul. Bă, să nu uităm chestia asta. Că dacă nu salvăm... Da, parcă văd că uit, o să încerc să nu uit. Hai să vedem ce trebuie să facem aici în căsuța noastră mirobolantă. Care arată foarte, foarte bine. Da, nu cred că în casa asta locuiesc acum, sincer. Deci eu, dacă chiar locuiesc în casa asta. Sau trebuie să renovez. Cred că trebuie să renovez, că e prea. Ok. Primul, ok. Intră. Da. Este obstacol, dar nu cred. O să vedem. Ce trebuie să... Uite acolo sus, cum ajung sus? Uite, pe scări, cum ajung sus pe scări. Așa ajung sus, ok. Ok, trebuie să apăsăm Enter și pe Tab. Așa, gata. Easy. Ok, acum să apăs înapoi pe Tab și să nu înapoi mă gândești aici. Uite. Un cufăr. Revolver, cică. Bani. Lonțe. Take this revolver in the forestry. There are many with animals that can cause you trouble. I have left some money and ammo. Okay. This was old. Oh. Deci, cică, trebuie să mere la ATV. Deci avem ATV. Merem cu ATV-ul. Deci mergem cu ATV-ul. Gata. S-a terminat ștecheria. Hai, repede. De ce nu poți fugi în jocul ăsta? Ar fi fain să poți fugi. Deci cine a creat jocul, puțin respect. Vreau un pic de fugit. Ce asta? Cred că e... Stai o secundă. Să nu zici că mașina e demolată, adică nu e... E răblăjită. Și noi trebuie să-i o construim, adică să o reparăm, să-i punem ea. Încă un cauciucaș. Băgăm la aici. E bun. Ia și acolo este ceva. Hai că mă duc după el. Și după aia sper să mă lase să conduc mașina, că dacă mă lasă, băi, bombă. Acest videoclip cred că nu va trebui să dau cut. Sper că nu va trebui. Pentru că acest videoclip îl veți vedea în locuri ciudații. Cred. Cu siguranță.
Aici mai avem ceva. A, nu înăuntru avem. O roată, cică. Mai avem și acolo. Adică și înăuntru, vreau să zic. Și aici sub, cred. Da. Bă, până acum mi se pare fain jocul, deci... Da. Yes. Și merită 100 de lei, să știți că merită. Deci chiar 100 de lei a fost jocul ăsta și... Sincer, nu regret că am dat acest bănuț pe jocul acesta mirobolant. Chiar e mirobolant. Mă simt ca și în Car Mechanică în 2021, dar o senzație așa de... Car Mechanică e numai pentru curse, dar ăsta simt că o să fie mai fain decât Car Mechanică. Da, am și Car Mechanică în 2021. Și n-am făcut clipuri cu și nici nu cred că o să fac, pentru că deja îs la nivel înalt și nu știu dacă merită. Eu seria asta vreau să o țin de la început până gat jocul, că așa e frumos. Ok, au. Ok. Luăm asta. Și trebuie să o punem acolo. Și acum cred că ar trebui să pornească mașina. Și trebuie să mergem acolo, ia. Deci sper să meargă. F, cred. O pornit. Merem. Acolo. Conduceam. Zis ok. De ce nu mă să dau în spate? Ok, așa. Mi-a murit motorul. Bă, da-s prost, am apăsat pe E. Bă, eu nu știam că în jocuri de astea îți pot muri motorul. Deci e chiar rezonabil jocul. Deci îți merită banii. Merem pe șosea. Nu e aceea chestia. Chiar noi, că nu ne pe șos, pe... Bă, dar mai victima și nu mult. Deci eu trebuie să fac cumva să mai apăs pe ele. Că în loc să apăs pe ele, apăs pe ele. Ar trebui să trag cu rivol. Dar nu îi trage cu rivol. Că n-are ce. Chiar nu știu. Eu trag pentru mâncare, am mâncat. Dar chiar nu-mi fac. Am mâncat. Chiar nu am KFC. Înainte să punem acest clip. De aceea îi voi face o scurtă sponsorizare la KFC. KFC! Este sponsorizare. Ok, mai bine. Ok, stai că trebuie să ducem eu. Să umplem caserul ăla. Băi! Oh, când vreau pot și când nu. E. Bun, și acum mă duc la asta să pun stope. S-a umplut. Încă. Cum? Încă nu. Încă nu am zis. Acum. Acum. Nu, cum se umple?
Bă, m-am plictisit. Gata, s-a umplut, cred. Da, s-a umplut, așa. Și acum... Trebuie să umplem și motoreta. Cum se zice? Pe la noi. Pe la țară. Motoretă, motoretă. E, da, bine, gata acum că i-am făcut destul. Hai să luăm asta și acum trebuie să mergem, uite, acolo, da. Vreau să văd cât am filmat, că poate trebuie să mergem înapoi la Cășucioară, să facem noapte bună. Am filmat, că nu cred că vreau să dau multe capuri, de asta zic. 10 minute. Hai că merem și da, nu știu ce facem. Facem un pic video cât mai lung. F ca să putem. Gata! Oh my god! Merem așa. Parcă-i Ferrari. Parcă-i Ferrari. Mere tare ca un Ferrari. Încă o cap. Ca într-un Ferrari. Ca într-un Ferrari. Un Ferrari. Rari. Open. Ok. Da, mi-am bag mașina în casă. Așa. Bună ziua, ce faceți? Good day, are day inside. Ok, n-am ce să citesc. Da, sigur, da. Da, normal. Continuu, da, thank you, da. Ok. Așa. Tank with the salad. Ce? Ce? Cum ajung acolo? Aici. Bă, nu știi ce, ia. Hai să împușcăm eu în capre. Nu mai ia pe mine. Normal, când vreau să împușc, nu mai ia. Dacă nu vreau, e aici. Știi? Bă, dar cum mă duc acolo? Că de enerveză mi-e mașineta și mă duc să salvez joc, că se face noapte. Bă, dar pe mine nu mă lasă să intru. Aici. Așa, bună ziua. Da, sigur, da, continuu, merg, continuu. Gata, nu? Sau ce trebuie să fac? Trebuie mă duc acolo în spate, nu? Sau? Salata? Trebuie să-mi aduc mașina. Bui radio for... trebuie să-mi... Bă, da, are o problemă jocul ăsta cu radio. De ce nu trebuie mie radio la Ferrari ăsta? Într-un Lamborghini, Ok, save car, nu upgrade, ok. Da. Radio, up. Gata. Test complete. Exit. Gata. Nu știu unde trebuie să mă duc acum. La 170, dar vreau să mă duc acasă. Să salvez jocul. Dar întrebarea mea e unde casa. Eu vreau să mă duc acasă. Map.
Aici era. Hai să vedem unde e casa. Acum o să ne căutăm casa. Pe bune, tăi. Păi dacă nu știu unde e casa și am uitat de unde am plecat, atunci nu știu. Pentru că nu mai pot să dau save. Trebuie să dau save. Aia e casa mea, dacă nu casa mea, mă... Asta cred că e. Dar nu știu. Asta, uite portalul. Ok. Deci, acum dăm E și băgăm aici mare save. Word R to save. Ok. R. Salvat. Saving. Gata. Ok. Hai să facem. Acesta a fost și videoclipul de marțea aceasta. Dacă v-a plăcut, băgați mare like și mare subscribe, că așa se face. Și pentru, cu siguranță o să continuați seria, dar dacă v-a plăcut, lăsați un comentariu și zicem dacă facem partea a doua, chiar dacă o să o facem. Deci, acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, pa, pa!